Ce să deschide? Carrefour. Da, nu e Carrefour. Vedeți că e market Carrefour. Ia. Vai de cap, ăsta intra în noi, acum ne omora, Florin. Tu vezi? Dacă nu era atent, ne omora Mai treci tu jegos. la viteza în care a intrat. Noaptea roșie. Ferească Dumnezeu. Uite așa face. Dacă am numărul de la el, că a filmat. Vreau să-l dau la... Zi-mi, la poliție. Da, păi dă, nu, ăsta nu merită iertat. Eu cel puțin pe mine m-a surprins foarte tare, chiar nici nu eram atentă. Și m-a luat, m-a șocat. M-am blocat. Da, ăsta trebuie de la poliție, că nu se face. Intri, hai să zic, intri pe roșu, dacă ești prea sau ai motiv, dar să fie liber. Nu intri noapte.